Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia pentru o nouă citire interactivă. Ce regretă acum persoana la care te gândești? Și vorbim aici despre cineva cu care ai putea avea o conexiune dificilă, cineva cu care ai putea avea un raport tensionat, o persoană cu care ai avut un conflict sau o persoană de care te-ai separat. Vom avea două grupuri. Pentru grupul 1 folosim tarotul viceversa și acest oracol, iar pentru grupul 2 folosim tarotul Pictorial Key și de asemenea acest oracol. Vă rog, alegeți cu ajutorul intuiției voastre. Găsiți aceste seturi de tarot, acest oracol și alte produse pe site-ul www.taroterapia.ro, unde vă invit de asemenea să explorați și cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia. Învață tarotul în 4 ore. Luați, vă rog, de aici doar ceea ce rezonează, pentru că avem o citire colectivă. Este relevant momentul în care ascultați acest mesaj. Să începem! Sunt aici cu grupul 1, cu cei dintre voi care au ales tarotul viceversa și explorăm împreună ce regretă acum persoana la care te gândești. Iată pe cineva care privește de la depărtare, o persoană care ar avea cumva un picior în conexiunea voastră și un picior în afară, cu tendința deschiderii prea mari către lume, către ceilalți. Vorbim despre o persoană care parcă a refuzat să se uite la părerile sale de rău până acum și ar urma să se întâlnească, de fapt, cu acea parte din interiorul său care începe să îi arate din ce în ce mai mult cum au stat lucrurile între voi doi, ce s-a întâmplat, cum s-a ajuns aici. Această persoană pare să regrete acele momente de fericire, de bucurie, de împlinire, cărora pare că le-a întors spatele. O persoană care parcă a plecat de prea mult bine, ar spune foarte mulți dintre oamenii din jurul vostru. Sau poate chiar tu, ascultătorule, te întrebi ce motiv a avut această persoană să se îndepărteze, sau pentru cei dintre voi care nu s-au despărțit, dar au o relație tensionată, cred că vă întrebați frecvent ce-i cu persoana asta și de ce caută nod în papură. De ce, în loc să aleagă această ipostază, frecvent se regăsește aici. Și mă întreb cum rezonează cu voi. Haideți să întoarcem și această arcană. Cineva care parcă încearcă să-și planifice cu multă grijă viitorul. Cineva care vrea să rămână în castel, dar are planuri pentru lumea largă. Cineva care trebuie să-și lărgească orizontul și care ia în calcul anumite lucruri care sunt legate de tine, ascultătorule. Și haideți să explorăm în continuare. Iată o persoană care știe că nu s-a comportat corect. O persoană care știe că a avut această atitudine din acest 7 de săbii. Adică s-a comportat ca un hoț. S-a strecurat. Haideți să vedem și pe cealaltă parte a acestei arcane. A venit în toiul nopții și, profitând de neatenția celor din tabără sau de neatenția ta, ascultătorule, și-a însușit niște lucruri. Atenție! Aceste aspecte se pot aplica mai cu seamă sferei emoționale. Adică aici vorbim despre cineva care
a cerut foarte mult de la tine, ascultătorule, fără să îți ofere înapoi. Cineva care a așteptat totul să vină pe tavă și a vrut manifestări de iubire din partea ta în mod constant, dar fără să construiască prea mult folosind ceea ce a primit, folosind ceea ce i s-a dat. Cineva care a avut perioadele sale de deschidere afectivă, însă aceste perioade au fost mai cu seamă rare sau în ultimele luni aceste perioade au devenit aproape invizibile. Vorbim aici despre o persoană care cred că s-a agitat destul de mult ca să se asigure că iubirea ta este acolo și că va rămâne acolo, însă ignorând de fapt ce putea să facă pentru a menține lucrurile bune din conexiunea voastră. De asemenea, vorbim despre cineva care consideră că tu i-ai oferit foarte mult, da? Vorbim de energia unui as de cupe, că lucrurile au venit de la tine chiar de multe ori revărsându-se. Haideți să vedem și spatele acestei arcane. Și în același timp, parcă la momentul respectiv nu a reușit să vadă. Da? A stat cumva pe timpul nopții mai degrabă decât să observe și să aprecieze, să-și arate recunoștința. Și sunt lucruri pe care acum pare să le înțeleagă, pentru că această energie a lui 7 de săbii vine cu un sentiment de disconfort. Vine cu ceva gânduri despre poate că nu am fost chiar ok, poate că nu am procedat bine, poate că aș fi putut și eu să mă comport ceva mai bine, mai generos, mai uman, da? Aș fi putut să intru în această conexiune cu o altă energie. Adică această persoană își dă seama, ascultătorule, că parcă te-ar fi pedepsit fără să fi fost nevoie să o facă. Și că satisfacția sa din acele momente, în acest moment, a căpătat un gust amar. Și mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Vorbim despre o interacțiune dintre un semn de aer și un semn de apă. O interacțiune dintre două semne de apă. O interacțiune dintre un semn de foc și un semn de pământ. Vorbim aici despre cineva în pești, în taur, fecioară, scorpion, balanță, gemeni sau rac. Haideți să explorăm în continuare ce regretă acum această persoană. Regretă foarte mult compania ta și toată acea stare de liniște pe care tu i-o dădeai, ascultătorule. Această persoană regretă acum că nu mai poate alerga la tine în calitate de vindecător, în calitate de consilier, în calitate de acel umăr cald și pufos pe care putea să-și sprijine capul atunci când lucrurile deveneau prea dificile, atunci când pericolele păreau să fie din ce în ce mai aproape de el sau de ea. Aici este o persoană care simte un blocaj, ar vrea să pornească și în același timp se ține pur și simplu pe loc. Haideți să vedem mai departe. Mai avem aici pe cineva din Săgetător sau pe cineva din Rac. Sau avem de asemenea o interacțiune dintre două semne de foc. Știe că în spatele atitudinii tale, ascultătorule, stă o foarte mare stăpânire de sine și putere interioară.
Această persoană se simte cumva mai prejos decât tine acum pentru că nu are la îndemână nicio cale de ieșire așa cum și-ar dori. Această persoană se întreabă de asemenea cum ai proceda tu într-o astfel de situație. Cum ai face tu? Pe cine ai întreba? La cine ai apela? Ce fel de priorități ți-ai seta? Da? Ce alegi să faci mai întâi? Ce lași mai pe urmă? Unde arde? Unde nu este atât de urgent? Deci persoana asta pare că se gândește la felul în care tu ai reușit să rezolvi situația în care se află el sau ea. Haideți să explorăm în continuare. O conversație, de asemenea ceva vorbe aruncate, niște vorbe cu greutate, niște vorbe care au întristat pe cineva, niște vorbe care au făcut pe cineva să se simtă foarte însingurat, da, văduvit, lipsit de iubire, de afecțiune, cineva care căuta foarte mult validare în partener și n-a primit-o. Despre cine să fie oare vorba? Iată cineva care și-a folosit de foarte multe ori orgoliul pentru a interacționa cu tine, ascultătorule. Cineva care a încercat niște negocieri care presupuneau că de fiecare dată, de fapt, el sau ea ar fi trebuit să câștige. Cineva care și-a închipuit că tu vei menține focul în sobă mai mereu aprins și că poate să fie acolo, să se întoarcă, da, acasă, să fie lângă tine de câte ori dorește. Și din nou, vă rog să-mi spuneți cum rezonează cu voi. Energia masculină din această conexiune cam începe să bănuiască că energia feminină s-a trezit, că energia feminină nu mai are nevoie de vorbe întortocheate, că nu mai are nevoie de tot felul de scuze, că nu mai are nevoie de momente superficiale. Energia masculină, de asemenea, pare să fie într-o companie destul de nefavorabilă în această perioadă și parcă are parte de ceva dezamăgiri din partea unor apropiați sau niște persoane pe care le considera a fi foarte buni prieteni, iată, își dovedesc de fapt dubla față. Așadar, energia masculină pare să încaseze cumva niște lecții nedorite, niște lecții necerute, necăutate, dar are în același timp șansa de a trage un bilet câștigător. Cineva căruia de fapt îi se transmite un mesaj important. Iată, avem și figura preotului, dar și această mare consolare care ar putea să vină să compenseze o perioadă în care lucrurile au mers rău, o perioadă în care persoana asta nu s-a simțit bine, da, a avut probabil ceva probleme de sănătate, ceva probleme financiare, ceva certuri pe la serviciu sau prin familie. Haideți să vedem în continuare care sunt regretele acestei persoane vis-a-vis de tine, ascultătorule. Această persoană consideră că riscă să piardă ceva foarte prețios și suspină și în același timp speră că nu va pierde toate aceste bijuterii, adică pe tine, ascultătorule. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video. Iar până data viitoare, să ai grijă
de tine. Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales tarotul Pictorial Key. Explorăm împreună ce regretă acum această persoană. Această persoană pare să regrete momentele serene. Își aduce aminte de anumite perioade, își aduce aminte de vară sau de vacanțele voastre sau de ceva care are legătură cu timpul însorit și cald. Ce mai regretă această persoană este că nu a spus la timp ceva ce ar fi trebuit să spună. De asemenea, această persoană pare să regrete acum că nu a înțeles la momentul potrivit că energia ta este această energie a reginei de bâte. Adică de ca și cum această persoană regretă că nu te-a cunoscut mai profund, că nu a explorat mai mult ca să înțeleagă cu adevărat cine ești. Ce observă acum această persoană are legătură cu determinarea, o atitudine fermă, cineva care are încredere în sine și lasă să se vadă în exterior această încredere. Cineva foarte atrăgător, cineva elegant, cineva direct, cineva care nu se folosește de tertipuri, cineva care nu ascunde adevărul. Mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Haideți să vedem în continuare ce regretă acum această persoană. Această persoană regretă ceva ce nu a finalizat. Regretă că parcă s-a împotmolit exact în acel punct crucial al relației voastre. Că n-a dedicat mai mult timp, efort, dragoste, implicare materială, concretă sau financiară. Cineva nu a oferit din plin. Și acum își plânge cupele vărsate și se uită către ceea ce este pierdut, fără să observe încă aceste cupe rămase în picioare. Această persoană pare că încă n-a înțeles că mai poate repara ceva. I se pare că totul s-a dus cumva la vale și că acum are doar de dormit foarte rău. Are doar de suferit, de plâns în pumni. Parcă cineva care s-ar victimiza. Parcă cineva care, în loc să se mobilizeze și să ia lucrurile de unde au fost lăsate, deocamdată pare să fie undeva la pământ și foarte cufundat sau cufundată în aceste gânduri negre. Avem aici o persoană care se simte foarte rău. Cineva care are o stare emoțională gri închis spre negru. Cineva care parcă nu reușește să mai facă lucrurile de zi cu zi așa cum le făcea până acum. Cineva care se simte stors de energie, cineva care nu are idei noi, nu are niciun fel de inițiativă. O persoană care vede mai degrabă partea goală din orice pahar. Cineva care de asemenea visează foarte urât noaptea. Mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Avem până acum următoarele semne: Scorpion, Leu, Vărsător, Balanță sau Gemeni. Mai avem pe cineva din Berbec, cineva din Capricorn sau din Fecioară. Avem persoane care sunt născute în date, adică zi, lună sau an, care pot conține următoarele cifre: 5, 2, 6, 3, 8,
sau 1. Haideți să explorăm în continuare ce regretă acum această persoană și explorăm cu ajutorul acestui oracol. Această persoană regretă lucrurile care păreau să vină din abundență în prezența ta. Cineva care a fost tratat ca un copil, care căuta să se joace, să mănânce, să se bucure, să primească tot felul de cadouri, să primească afecțiune, să primească atenție, să primească timp de calitate. Așadar, această persoană știe că tu, ascultătorule, ai avut grijă de el sau de ea, că ai încurajat tot felul de inițiative pe care această persoană le-a avut, că ai oferit acest mediu extrem de protector, de suportiv, că s-au întâmplat lucruri bune în viața lui sau în viața ei, atâta vreme cât a fost în compania ta. Această persoană, de asemenea, își dă seama că a avut o anumită rigiditate. Își dă seama această persoană că și-a arătat de prea multe ori superioritatea, a încercat să-și arate superioritatea față de tine. Un soi de copil răsfățat, care începe să se comporte din ce în ce mai agitat, cu cereri din ce în ce mai diverse, cu tot felul de dorințe care mai de care de nesatisfăcut. Așadar, persoana asta s-a transformat la un moment dat într-un soi de mic tiran. Copilul rege, urcat pe tron și care habar n-are ce să facă cu puterea sa și deci o folosește într-un mod abuziv. Și deci nu poate să îi ia în grijă pe ceilalți. Și cineva care nu prea a reușit să-ți fie un partener egal, ascultătorule. Și din nou mă întreb cum rezonează cu voi. Așadar, persoana asta parcă a încercat de prea multe ori să își arate suveranitatea, încercând de fapt să compenseze niște minusuri, niște goluri, niște stadii de dezvoltare care nu fuseseră parcurse. Pentru că impresia mea aici, ascultătorule, este că întotdeauna această persoană te-a considerat mai evoluat, mai deștept, mai atrăgător, cu mai mult succes și așa mai departe. Lista poate continua și se aplică diferit de la caz la caz. Vă rog să luați doar ceea ce rezonează. Persoana asta a râvnit la foarte multe lucruri pe care tu le aveai. Persoana asta a poftit la multe aspecte din viața ta. Persoana asta, cred că la un moment dat și-a spus că dacă nu poate fi cu tine, măcar să fie ca tine. Adică a încercat să te copieze, să te imite. A vrut să trăiască neapărat ce trăiai tu. E un mod de a fi împreună fără să fiți de fapt împreună. Și mă întreb dacă nu cumva de multe ori, ascultătorule, te-ai simțit alergând de unul singur într-o cursă care părea prea lungă. Parcă de multe ori persoana asta a încercat inclusiv să trișeze, să ardă niște etape, să ajungă la niște beneficii fără să depună vreun efort pentru aceste beneficii. Parcă a așteptat mai mereu cu gura deschisă și spuneam că e posibil ca tu, ascultătorule, să fii încurajat de asemenea această atitudine, neștiind că ea va fi dusă la extrem și că va genera niște rezultate care posibil nu vor fi pe placul tău. Și vă rog să-mi spuneți din nou cum rezonează și haideți să explorăm în continuare
ce regret acum această persoană. Ne întoarcem la tarotul Pictorial Key. Iată, aici avem de 3 ori pe cineva din rac sau dintr-un semn de apă. Sau vorbim aici despre o interacțiune dintre 2 semne de apă, vorbim despre o situație foarte încărcată din punct de vedere afectiv. Vorbim despre niște sentimente intense pe care le încearcă această persoană. Ceva ce această persoană încearcă să pună la punct. Atenție, pentru o parte dintre voi, perioada următoare vine cu niște răspunsuri importante. Ceva iese rapid la lumină după o perioadă de întuneric și de mister. De asemenea, vorbim aici despre cineva care a încercat să ia lucrurile ca la carte, fără să fi citit vreodată cu adevărat acea carte, și mă întreb cum rezonează cu voi. Cineva care de multe ori a încercat să pară mai inteligent decât era, mai citit, mai cult decât era, cineva care poate a încercat să te impresioneze cu diplomele sale sau cineva care a fost foarte mândru de rolul său, de profesia sa, dar pe care în interior a considerat că nici măcar nu le-a căpătat pe meritate. Cineva care frecvent s-a simțit ca un impostor în propria viață. Cineva care s-a amăgit. Cineva care a stat în iluzie o perioadă lungă de timp. Iluzie în care a încercat, ascultătorule, să te tragă și pe tine și poate în anumite cazuri chiar a reușit. Dar simt că la un moment dat n-a mai mers. Și la un moment dat, posibil ca tu să te fi trezit și să fi sunat clopoțelul. Iar această persoană s-a speriat foarte tare de această transformare pe care o vedea din ce în ce mai mult în tine. Mai vorbim aici despre cineva din Taur sau un semn de pământ care interacționează cu un semn de apă. Sau avem o interacțiune între un semn de aer și un semn de foc. Această persoană s-ar putea să încerce o mediere, o alianță, o împăcare în perioada următoare. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine.